Royal Effect Presence. De data asta avem o lucrare fără rășină epoxidică. Și vreau să vă spun că uite cât de perfect poate să arate o bucată de lemn acoperită doar cu ulei. Vizionare făcut. Datorită faptului că pe acest blat nu există rășină epoxidică, sine costul acestei lucrări este cu mult mai mic. Dar totuși arată perfect. Toată procedura s-a început cam așa. Mi-am luat mărimile, am pregătit lemnul și am trecut la prelucrare. Se primește că acesta a fost cel mai lung proces care l-am făcut. Nimic complicat. Doar trecem suprafața cu hârtie abrazivă. Prelucrarea am făcut-o în 3 discuri, 150, 180 și 320. Acesta este rezultatul după prelucrare cu hârtie abrazivă. Aici avem o buretă, o divizăm în două și apoi acoperim lemnul cu ulei întunecat.
Aici avem nevoie de o linie dreaptă, după care o să ne conducem să instalăm plâncuțe de metal, pe care mai târziu o să teie blatul din lemn. Obsession, I will not stop, no I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate but I never feel pressed. Got a lot on my plate but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason, I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing, straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason I'll run this nation. Call me shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny. Deci se primește că avem instalat blatul pe 5 plâncuțe de metal. Cam asta a fost tot. Pe curând! Nu uita să dai un like, un comentariu și să fii abonat la canalul nostru de YouTube Royal Effect.